Change transparent. Swing twice. Maybe scam. Yeah. Nu știu. What the? Ah! Bro, what the? Oh. Is that red? Let me push it. Ah! Come in here. Everything. Resistir noto essa notice a forever monitor essa montes ago a de il a devil erg merget er anand and to o de a I to die your ex ok isat oxorix is ma is I on mission is to ex or ks exorex to ete de il devil. Ce Dumnezeu a scris asta? Ce mă ți-e frică? Ce ai zis? Nu știu, ăștia-i frică. On e one fo t e t s e v e n seven or horror st or is stories of school it is side site
at, dat, af, et, er, ave, ter, de, ic, at, in, ng, icanting, for, canon, de, el, as, candles, in, et. Mamma mia, ce-a scris aia, frate. Și altă mai zici că pânză de pâneaje. Mai găsesc nicio foaie pe care să o citesc. Mi-a făcut gura de pânză de pâneaje. Nu pot să schimbă. Frate, văd o fișă chiar. Cinci, torn, ex, oc, is, ox, sorix, not, es, notes, but, or, ex, ic, is, exorixm, fail, ed, violet, us, caus, tereis, an, im, por, imposter, han, cr, crop, d, sr, ed, ruptet, d, ex, x, exorix, al. Muzica a murit, unde-s băieții? Ăs băieții. Gata, eu ies din